No, hai, dă-i. Dă-i că mă acheți. Hai. No, uitați-l la Costică. Marele pește. Hai să-l vedem, Costică, hai. Aici lângă el e celălalt mare pescar. Dan, capitan de plaie. Ia uitați ce pește o prins Costică aici. Să va prinde. Îl scoți, hai. Ăsta, dacă îl filmez, ăsta trebuie să-l bagi și în pungă. Dane, poate mă acheți, că e destul de mare. Hai, bă, Costică, ce faci? Iasă sau nu iasă? Ăștia, ți-l scot ăștia cu... Luca. Și tu? Oh, acum doi pești, unul peste altul. Hai, care aprindeți barca? Hai. Băi, fraților, acum, pe care să-l pescuiesc? Cine te-a cățat? Cine te-a cățat, Costică? Nu-i te-a cățat nimeni. Alu Dan s-a dus. Alu Costică face valuri. Tot șterge. Uitați peștele lui Costică, uite aici, uite la el. Nu e al lui Costică ăsta. Ăsta e al lui altul. Bagă limba în gură, Costică. Haida! Dar trebuie să, fiecare gest, fiecare mimuță de-a lui trebuie să-l luăm. Ei, ia-o la fugă, Costică. Uai, și uite ce urât e, l-ai prins nu știu de unde. Nu-i de gură. Nu, e și urât, vai ce urât e. Ui, tot pătat, e tot... Dă-i drum, Costică, dă-i drum. Peștele lui Costică. Ua, ce dinți are! Cel mai urât, dar la să-i fac poză. Cel mai urât pește din râu. L-a prins Costică. Uite și altul, uite acolo. Băi, Costică, vezi că te mușcă. Îți dă drumul la icre? O să-i dă drumul la icre, Rodica. Bă, da, ce dinți urâți are, băi, Costică. Pupă-l, hai, pupă-l. Gata, Costică. Pune piatră.